Giurgiul meu avea gust de bragă și mici proaspăt fripți pe grătar. Avea miros de jintiță în seri mărginașe și de bucăți prăjite, unor de sărățele, făcute de nevasta dinaintea lui Nafane Căpitanul. Giurgiu începea să se termina repede, fiindcă nu era nici prea lat, nici prea lung. Dar în aceeași măsură ținea mult pe înălțime, fiindcă adesea ajungea până la Dumnezeu. Giurgiu este orașul iubit al generațiilor care l-au locuit. Mai exact al celor aproape 30 de generații de la nominalizarea lui ca cetate, poate chiar de scaun o vreme, a lui Mircea, numit fie cel mare, fie cel bătrân, deși era tânăr, înalt, curajos, diplomat și înțelept. Giurgiu este un oraș al renașterii, șters de pe hărțile geografiei, bucății de pământ românesc, nemai știind cărui Dumnezeu se închine, vorba lui Alexandru Vlahuță, și-a găsit mereu echilibrul și-a regăsit mereu puterea de a regenera, de a se ridica, asemeni legendarei păsări Phoenix din propria cenușă. Distrus de dușmani, uneori de prietenii viitori sau de neputința unor vremelnici conducători, acest oraș cu oameni dârji, aspri la vorbă, ius la mânie altădată și cunoscut pentru bivolari și câini, Giurgiu a renăscut din dragostea oamenilor săi. Și a avut, slavă Domnului, oameni buni, oameni importanți și de omenie și oameni care au ajuns în Academie. Că despre economie, Giurgiu s-a dezvoltat cel mai adesea pe baza vecinilor, iar cel mai statornic vecin al său a fost mereu Dunărea și mai apoi Rușciucul. Întrebarea fără răspuns rămâne: de unde numele de Giurgiu? De la genovezi? De la un cioban? De la turci cu al lor iergăgâ? Enigma care nu a fost încă rezolvată este și cea legată de tunelurile de sub Giurgiu, legendă urbană care spune că ar ieși la malul Dunării sau, chiar mai mult, ar trece pe sub Dunăre și ar ieși la Rușciuc. Pentru a înțelege ce s-a întâmplat aici, trebuie să răspundem la unele întrebări. Dar de fapt este o continuitate. Viața merge înainte. Nu este o rețetă, o rețea socială, era un fel de viață, erau visele, destinele, viețile oamenilor care au trăit aici. Istoria n-a fost nici perfectă, nici generoasă, dar oamenii aceia, giurgiuenii de acum 300, 500, 700 sau 22.000 de ani, nu spuneau încă giurgiuveni. Giurgiul nostru a fost și un oraș prăfos, când avea 1000, 10.000, 20.000, 30.000 de locuitori, care cumva se cunoșteau unii pe alții într-o comunitate calmă, liniștită, cu poveștile lui picante, cu jocurile de tablă și țigările mărășești fără filtru, 10 și un chibrit la 1 leu, cu un ateneu unde venea domnul profesor Nicolae Iorga și domnul Nicolae Titulescu și domnul Tudor Vianu sau domnul Ion Barbu și domnul Nichifor Crainic să-ți țină conferințele și domnul Ion Vina să-ți spună poeziile și domnul Oscar Han să-și prezinte statuile, dar și alți domni și doamne care înnobilau târgul prin valoarea lor. Giurgiu copilăriei mele avea figurile pitorești ale generației tatălui meu, cum erau Fița, Cucu, Jana, Liti, Costică Pandur, omul marilor trasee terestre și galactice, Cioacă de Temare, Titole Bombonaru, Petrișor Caniu. Toate fetele frumoase se uită la mine, Muta Cimpelei, o așezare, cum spunea maestrul meu Dan Mucenic, cu oameni care în egală măsură repudiau promiscuitatea, dar se bălăceau cu voluptate în ea. Giurgiu și-a trăit apoi distrugerea unei identități istorice, începutul de veac 20 și în vremurile comuniste, devenind repede un soi de loc în care barierele au fost stricate, iar blocurile noi au luat locul caselor, viilor, livezilor, întinzându-se cât a putut dincolo de marginile sale. Cartier după cartier, bloc după bloc, începând chiar din anii 50 ai veacului trecut, au devenit casele oamenilor veniți din județ sau din țară, ajungând la un moment dat să aibă 65.000 de locuitori. Oraș al premierelor și al întâlnirilor cu marile personalități culturale, politice, istorice, prin Giurgiu au trecut și pașii lui Mircea cel Bătrân și ai lui Vlad Dracul și ai lui Vlad Țepeș. A fost eliberat de Vlad Dracul, de Mihai Viteazul și restituit de turci țării românești la 1829 prin tratatul de la Adrianopol. Apoi a mai fost ocupat și eliberat, ultima dată fiind eliberat de către generalul Henri Berthelot în 10 noiembrie 1918 la 323 de ani și câteva zile după glorioasa eliberare a Giurgiului de către Mihai Viteazul. Giurgiu, cu prima linie de telegraf din România în timpul războiului Crimeei. Giurgiu, cu prima navă sub pavilion românesc construită și lansată la apă aici sub numele de Marița. Giurgiu, cu prima gară și prima călătorie cu trenul Călugăreni și locomotiva Mihai Bravo din regatul României. Giurgiu, cu Eminescu venind de mai multe ori aici, cu treabă sau în trecere. Giurgiu voievozilor, al regilor, Giurgiul Isarlâc, la vreo Dunăre turcească pe șezvește cu tutun, la mijloc de rău și bun, cum scria Ion Barbu, până la cer, frângându-și treapta, trebuie să înflorească, alba, dreapta Isarlâc. Giurgiu cu primul pod în curbă din Europa, construit de Ion Ionescu Bizeț, elevul lui Angel Salini. Giurgiu din rondelul orașului mic al lui Alexandru Macedonski. Giurgiu cu gara lui mică din cântecul lui Dumitru Lupu.
Giurgiul cu primul pod peste Dunăre între România și Bulgaria, astăzi numit al Prieteniei, dar în 1952-54 și mai apoi numit de sovietici Podul Dunăre. Giurgiul cu cetatea lui Mircea, cu turnul Ceasornicului, construit neîndoios de turci de foișori de foc și supraveghere, cu biserica Sfânt Nicolae construită de ruși, cu biserica Buna Vestire construită de comunitatea greacă și cu celelalte biserici și mănăstiri, cu catedrala construită de români. Giurgiu cultural, cu Muzeul Teoharie Antonescu, cu Ateneul Nicolae Bălănescu, Centrul Cultural Ion Vinea, Fanfară, Teatrul Tudor Vianu, corurile, Biblioteca Ion Alexandru Basarabescu. Giurgiu al toleranței și al cosmopolitismului. Giurgiu a fost construit ca un oraș radial, cu centru fixat, axis mundi local, în jurul turnului Ceasornicului, de unde raze solare porneau spre cartierele sale, unde alte piațete deveneau centrul cartierelor care le încadrau. Giurgiul încă trăiește din gloria trecutului său, căutând destinul aici, la margine de țară.